Cum zici tu? Un pitic Atât de mic. atât de mic. Făcea baie Mic. în ibric Nimic. Și micat. pe săpun alunecat și piticul Va. s-a necat. Vai! Vai! Vai. Ce păcat că piticul s-a necat. Cu piticul s-a micat. Și ce poezi oare? Țupa pe podele. Darius, zi. Tubă. Pe podele. Mâța face socotele. Țupa pe portiță. Mâța iese doctoriță. Ce face doctorița? Doctorița face injecție. De ce? Pentru că suntem bolnavi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mother, father, boy, girl, cat, dog. I love you.